Ce zi frumoasă. Foarte frumoasă. Nu, frate, ce poate să ne facă ea zi? Poate să ne facă ceva? Nu. N-are ce. Hai, așteptăm să se ridice. Fraților, vlogul ăsta e pentru amuzament. Și cine ar da mâna pe să știi? O să nu. Batman. Spider-Man? I can speak English? English? Cine să vină? Nu? Hai să vină. Ce facem? Nu știu, stai pe loc. Romania? Hello! What's your name? You speak English. Tralalelo! Păza, păza! Dai. Păza-o că dă cu pruna. Băi! Hai, puși după mine? Unde te duci? Unde te duci? Câți bani ai pe lună? Facem jumătate. Încă mai filmează, fraților. Te fac vegetă? Eu-s băiatul lui Dana, mă știți? Dă-te bebe din spatele meu. Te pun pe Facebook? Unde pleci? Ia. Încă filmează, da. Mă faci vegetă, tu fată! I am Spider-Man! Neașa, fraților, sunt Spider-Man? It's Mushy Man! Nu, de cu pruna, adică... Ce bordugară? Ia stai pe loc! Pe care ți-ai mâna? Bă, cred că n-are nici forță, mână, e nebun. Ia, babo! Ce poți să-mi faci, eu? Ia o piatră, că dau! Dă o piatră încoa! Dă o piatră încoa! Da. N-am piatră. O vezi pruna, da? Ah! Am dat cu prună! Vezi cum mă înjur de Dana, că e mama mea? Stai, ia! Deci acasă! Vă vezi? Pleacă-mă! Ne speria sau? De ce nu stai aici? Pleacă acasă! Ce e fulanul? Te cași cu pulile după tine? Alo! Nu se aude! Mai tare! Mai tare, doamna! Bonjour! Et je m'appelle? Le français? Ce e, domnule, ca să văd, uite. Mergem aici la 80 de abonați, fraților. Ia uitați.
cum arată și din partea asta. Uitați? Unde mă descriu și eu pe mine, uitați. E nevasta mea. Așa zică. Bă, ia dă o piatră încolo că îi dau în cap. Capul. Uite că dau. Uite că te mănâncă câinele. Lăsa-mă că dau. Hai, gata. La revedere. Dau, bă. A căzut jos. Nu că editează Marcu zoom, că a căzut jos. Gica. Fraților, a căzut jos.